Hei, salut, sunt Ion, astăzi filmăm un video nou. De fapt, nu-i nou, eu o să fac o prima serie în Minecraft. Eu deja m-am jucat o leac când am avut răbdare până să încep a filma. Eu mi-am făcut al doilea etaj, acum vreau să mă duc să mă... eu stau la culcare, să mă culc, să apuc să fac a treilea etaj, dar azi mi-l fac tot din sticlă, ca să ies și să vedeți dimineața eu să-mi fac de aici, Iană. Ia cât așa, Iană. Uite așa, Iană. Da, și cu mine astăzi este un vlogger care este de pe Vlogs TV. Igor, canalul îl găsiți în descriere, ies niște băieți foarte buni. Eu prietenesc chiar mult de cu dânșă. Mă scuzați de... Acum plec să-mi semn YouTube. Так, hai să facem o lopată. Lopată. Так, hai să punem aici, nu? Так, punem 1, punem 2. Ce nu pot spune? Oare? Hai, las. Eu o să fac dintr-o dată o casă mare. Dacă am scălatrele cu 3 etaje, așa arată al doilea etaj cu primul. Acum o să nisip mult când trebuie chiar foarte mult. Uitați-vă cât n-a săpat aici, n-am săpat până muiană. Și abonați-vă la canal, pentru că o să postez chiar foarte multe. Dați like-uri dacă nu vi jăli. Să apăsați pe like. Pentru că vouă nu vi greu, iar pentru noi ne ajută tare mult. Da, Igor mi-a luat acum vorba iar din gură. Eu, serios vă spun, acum am început, zic, hai să repede să filmez, că ieri, să mă scuzați dacă n-am dovedit să postez, că n-am dovedit, dar am vrut să postez, dar n-am putut, internetul mi-a mers greu, am pus postez, dar m-am culcat și când m-am sculat dimineața nu putem să-l mai... Și asta eu până acum am filmat și când m-am uitat eu n-am început nu s-a înregistrat nimic Am filmat de 2 ori astăzi, acum seara, și nimic nu s-a înregistrat, nimic de 2 ori. Wow, dar ce este ea aici? Trebuie să mă uit ce că... Strânge nisipul. Da, eu acum strâng nisip ca să-mi fac sticlă, ca să-mi fac al doilea etaj, a treilea, să mă scuzați. Iar cei care îi plac Minecraft, să dați un like, să facem cât mai multe episoade și să facem o serie. N-o să fac o serie, eu o să fac ca un sezon. Sezon 1, sezon 2, sezon 3, sezon 4, sezon 5, tot așa. Dacă să dați like și să vă abonați la canalul Ionuț Vlogs. Hai să săpăm repede. Și mult nisip. Так, trebuie să ne punem o lopată repede. Și cei care vor să-și scoată și ei Minecraft, noi vom face un video în care o să vă arătăm cum se instalează Minecraft. De fapt, eu nu mi-am scos-o, dar mi-am trimis-o de pe un disc. Nu, dar eu știu cum să o instalez și o să vă arăt. Da, deja asta să găsiți la Igor pe canal. Cum am spus că îl găsiți în descriere. Dar eu am să-mi fac un canal nou de gaming. Da. Pentru că eu pe canalul care v-a spus Ionuț, eu postez doar video-uri, challenge-uri, tipuri de oameni și tot așa. Da, sunt chiar niște băieți, mi-a plăcut. Eu am intrat dintre primurile, de primii care s-a abonat la canalul lui. Intrăm repede în căsuță și punem să se facă sticlă, ca să facem... Da, punem tot nisipul care îl avem, 64. Și pun niște scări. Da, o să fac iar niște scări. Dacă că ne trebuie nisipul. Da, hai să facem niște scări. Da, ne trebuie... 2 rânduri. Da, că uite așa, facem mult tot.
32. Uite așa. Uite așa. Uite așa. Uite așa. Așa. Și așa. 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 Și așa. Și s-a primit niște scări chiar normale. Так, hai să mai punem așa iană. Așa iană. Să mai facem 3. 6 scări. 6, da. Nu mi ajunge. Так, hai să ne ridicăm la 2-lea etaj ca să punem să facem... Dar o să facem scările tot pe geam. Da, totul în sus ca să... Să nu mai stricăm ea pe undeva sau... Так, am pus scările. Și unul. Dar eu o să mă pot da și în jos. O să pot să mă sus și sus. Era al 3-lea etaj. Dar al 3-lea etaj aici cam nu mi-a făcut normal. Din ca să mi-o fac tot din sticlă tot. Eu până când am 2 sticle. Până când? Sticle, da, până când. Uitați, eu o să mi-o fac zici că toate. Ăsta de-am o să mi-o fac, cred că de-am la sus, unde să-mi fac așa. Păsăm pe 3 și formăm totul. Dar de ce sparge asta? Ca ce nu o să primească, eu o să mai fac un etaj deasupra și nu o să primească frumos. Atunci doar tot, deci tot o să fie din sticlă, da? Da, să fac totul din sticlă. De așa. Formăm, trebuie să formăm foarte... Так, nu, dar ce formăm eu așa? Cu sabia, adică să întreg sabia. Pun, e rămas 1, hai să formăm mai repede. Vedeți, dacă am pus un topor care trebuie să taie lemne, care să forme lemnul, și mai repede. Так, mi-a mai rămas vreo 2. Și mai repede ca să topească sticla, ca să fac și al 3-lea etaj. Dacă o să vie vara, o să postăm în fiecare zi câte 3 videouri deoarece vom fi în vacanță. Da, că acum avem școală, avem și... Și trebuie să ne facem temele să mergem la școală la ora 7 dimineața. Da, Ce nu-mi place să mă scol. Sara, cum este o vorbă care o spun toți, Sara e mai bună mâncarea, dar dimineața e mai dulce somnul. Sara, nu vrei să te culci, dar când dimineața nu vrei să te trezești. Eu când sunt la școală, niciodată nu vreau să mă trezesc. Dar când sunt în vacanță sau nu trebuie să plec la școală, la ora 6 dimineața eu deja sunt în picioare. Uitați, eu am... Da, când nu plecăm la școală, eu întotdeauna... Uitați, așa s-a primit la noi, eu să fie podeaua din așa ceva, eu cred că E podeaua și tavanul de la 2 etaj. Da, hai să plecăm să mai luăm sticlă, că la noi... Eu mă tin ca să mai fac una, pentru că în una nu se primește, cum se primește, dar să faci puțin. Trebuie cât mai mult. Da, uite, să mai fac una. O luăm, punem. Primul etaj va fi mai mult pentru depozitare, pentru asta. Dar al 2-lea etaj și al 3-lea va fi unde să doarmă sau... Da, 3-lea etaj să fie, bă, pentru... Eu să-mi pun... nu, aici nu trebuie să fie, bă, aici, nu. Dați câte lucruri are chicat chiar din 1. Și apăsăm pe 2. Nu. Și mai punem 1. Uite așa, să fie, bă, punem... Și acum punem cufărul acolo. Și hai să punem cărbunii de amul. Tot să faci sticlă. Da, să fac sticlă mai repede ca să termin cu sticla. Când trebuie mai repede să termin. Hai să punem... Ce să punem? Lemn, dar lemn n-am. Nici cărbun. Nici cărbun. Mă duc repede să mai tai vreo 2 copaci. Asta... Uitați pe cufărul înapoi. Nu nimic, mă duc să-mi tai vreo 2 copaci repede și apoi iar vin și iar o să fac. Dacă avem primul copac, dacă punem toporul dintr-o dată ca să putem tăia mai repede. Și tăiem tot. Puțin copac.
Din copac eu o să-mi fac un fel de scândără. Eu mie, dacă citit, eu din 2 copaci pot să-mi fac mult, că să Lemn. da, mult lemn. Cum eu dintr-un copac pot să-mi fac mai mult decât îmi trebuie. E ca eu dintr-un pătrat de astea, ideea mea seara, eu mă să mă duc acasă, să strâng vreo 2 copaci, când trebuie chiar mulți, îmi trebuie să facă foc dar nu importă de care, eu am crezut că știu că eu strângeam eu strângam de totul. Să fie că întreb. Fugiri de acasă să nu vii zombi sau păianjeni. E nimic. Aici sunt niște păianjeni foarte giganți care te pot ucide. Da, și zombi și scheleți care se umblă cu arme în mână Și vin exact când se lasă seara. Da, dar eu pot să mă culc pentru eu m-am culcat, m-am sculat dimineața și iar încep. Eu acum cred că e ca dacă vedeți în colțul de stânga, jos a apărut că ziua s-a terminat. Și așa, hai să le... O să ardă așa? O să ardă, ce să mă mai chinui, să mai fac în ele. Da, acolo am sticla. Toporul de nu mai trebuiește. Punem sticla dintr-o parte. Sticla dintr-o parte. Aici nu ți-a făcut Sticla dintr-o parte. Mă duc acum să mă culc și să mă scol ca să nu vie zombie, cât o să dorm, pot să mai facă. Uitați, eu m-am culcat, uitați și frumos stă zi de și așa să-mi fac ca un fel de măsuță, ca... Este deja dimineața, eu mă duc să încep a construiesc a 3-lea etaj, tot din sticlă, uitați, așa, așa. Dacă vedeți jos, acolo ard, dacă vedeți zombie care vin spre mine, hai să facem mai repede. Da, uite, părut deja, tak, punem, facem. Sticlă, o să trebuiască mai timp încă mai multă sticlă pentru că... Dacă faci tot din sticle, îți trebuie foarte mult. Eu cred că să mă sui de sus, pentru că de sus e mai ușor. Oh my god, aha, și eu, Dar dacă cazi la înțelemea asta mori? Da, îl ție din viață. Dar eu chiar trebuie să mănânc pentru că... Ca omul să... Tac, dăm pe unul. Și să nu vă râdeți de mine că eu nu prea știu să mă joc în Minecraft, el acum mă învață. Da, Igor mai tare vrea ca să la cum mă joc, pentru că vrea să învețe. Joace Minecraft. Eu știu cum să scot, dar nu prea știu cum să mă joc. Da. Unul știe ce să se joace, unul știe ca să-l scoată. Aici cred că s-a terminat carbunii. Nu, lemnul aici s-a terminat, aici sunt carbunii. Trebuie într-o dată să mă uit, ca să fie, bă. Mai repede să facă. Dar putea să facă mult mai repede, să dai ceva pentru... Nu mai ai nisip. Nu am. Hai să luăm și de aici 5. Să primească 30. Hai să încep să luăm. E ca am zălit. Uite așa, se primește foarte frumos. Poți să te uiți seara cum apune soarele, vin zombi ca să te omoare. Stau și bat la ușă să le deschizi că vin colindătorii. Da. Este un cântec care deschide ușa... Creștine. Nu creștine. Nu, am uitat cum se numește, tot știu că cu deschide ușa. E foarte haios cânteceală. Tak, tot nu mi-ajungă sticlă și o să terminat. Că mie trebuie să mai acoper, uitați-vă și de frumos. O să vadă totul la împrejur. O să-mi pun un fel ca să-mi fac din copac.
Hai să ne dăm jos. Tac. Aha, aici s-a terminat, dar nu s-a făcut. Nu s-a făcut pentru că nu am și trebuie. Acum luăm de aici 10 10. Și din partea de asta 8. 8. 18. Poate să ne mai ajungă. Eu am luat de unde am săpat nisip, nu știu de ce, dar nu știu ce e asta. Un fel de piatră, dar nu trebuiește că eu mă duc să fac a 3-lea etaj. Poate sunt scoici. Nu, n-aș crede pentru că n-am mai întâlnit așa ceva, dar aș... Data viitoare când o să fac o casă, o să fac pe undeva departe, pe apă. O să fac o casă de apă și cred că o să plac ca să mă fac, ca să mă uit cum se fac și gardul, pentru că nu știu cum, că am vrut să fac, ea ca vedeți, să primește o casă foarte, foarte frumoasă. Dacă aici am luat 5, aici am luat 5, de aici am încă 5, 10, e bun. De aici am luat 1. Taman ne trebuie și lemn. Dacă am dat și... eu o să fac totul scânduri. Dacă apoi... Așa, da. Că de ăștia îmi trebuie, o să pun și o să fac așa, iară. Care lemnul am. Dacă hai să mă duc să fac repede. Eu podeaua o să o fac din care astea, dar mai timp că nu o pot pune. Nu o pot pune. Dar las și așa, că e frumos și așa, eu cred. Dar îți poți pune paturile pe sticlă. Nu, paturile pe sticlă nu le pot pune. Asta era. Asta bă, cred că să o pun pe împrejur până să fie, bă, casa, nu să fie, bă, dați așa iană pe împrejur la casă. Ca un fel de cărărușă sau... Să fie, bă, frumos. În frumos stăm puțin în casă și noi. Dar Să intrăm în casă. dar suntem oameni harnici. Da. Să mă dacă se înregistrează totul bine. Da, tot se înregistrează, voi mă auziți foarte bine. Scrieți Pentru că ne-am chinuit deja de 2 ori să înregistrăm și nu s-a înregistrat nimic. Da. Am mai rămas aici nisip, o să-l iau, am degheat 23, dar nu mai trebuie. Uite, să-l iau aici, 3, mai pun, o să fiu 16. Hai mă duc să mai fac, ca să termin mai repede. Că, uite așa, dacă dăm la 1, să pe 1. Totul din sticlă. Atunci, dacă nu poți pune patele, dar o să fie... Nu, la mine o să fac, cred că dintr-o parte unde pot să pun paturile, că paturile mai timp ca să fie băceană, la doilea bucătăria, așa să facem, o să mai cad din ce să mai fac. Tot nu mi-a ajuns sticlă, mă duc să mai săp nisip, pentru că nu mai trebuie să facem sticlă. Mina să ne ajungă. Repede cât este zi afară. Eu mi-am pus ca să fiu aproape de nisip, pentru că deodată cum eu de-am știu ce să fac, unde să-mi construiesc casa, e cât așa lopata am luat și hai să săpăm mult nisip. Voi credeți chiar eu m-am jucat de multe ori Minecraft? Asta e a 3-a oară de când mă joc în Minecraft. Pentru că noi am registrat. Nu, eu pur și simplu... am găsit aur. Aur? Nu, am găsit ce-mi trebuie. Ca să-mi fac... Asta e ceva mai greu și Nu, mi-am găsit metal, care el e foarte bun. Foarte bun, dar... ajută mult. Nu ajută mult, el poate să faci ceva care... Da! Uitați și tot este, doar 2. Aici stați ce-i? Poate să fie ceva tot aici mai adânc, hai să săpăm chiar. Să
Încercăm. Eu să nu rămâi blocat în acestea. Nu, hai să săpăm la împrejur. Păi, se Dar pare că nu. normal asta a fost. Am crezut chiar ca să găsesc mai mult. Hai să apun nisipul tu pentru... Da, hai să săpăm nisip, pentru că nu mai trebuie... Nu, dar... Uitați aici ce am făcut. Noi facem deja mine, facem niște peșteri. Da. Ca să fie zombie și să poată intra. Ia. Uitați, deci frumos se vede casa. Mă ating deasupra, o să cat. Vedeți care acum a luat niște blocuri care le-am format. Astea să le iau și mă ating ca să le pun pe împrejur la... Casă? Nu, pe crâșă, nu știu, împrejur. Au, eu să trebuie intrat. Hai să punem. Au, deja 17 sticle. Tăcune să... Trebuie să fie în de lopată, cred. 17, da. Trebuie să mai punem nisipul. Iată, la 52, cred că o să-mi ajungă. Aici, dacă nu mă greșesc, nu-i. Aici, nu-i. O să luăm de aici și să punem de asta care mi-am spus metal. De să le împărțăm în două. 14, ce spun. Că mai trebuie și aici, nu mult chiar. Dar tot nu mi trebuie. O să vă arăt cum pot să faceți, că se primește niște lopeți foarte, cum și lopată și sabii, tot, da, să-mi fac sabii, pentru că să nu vii zombie seara. E foarte greu să faci casă din sticlă, pentru că trebuie să fie, nu că atent, dar trebuie să fii foarte atent, uitați. Da, dacă mă greșesc e gata, da, este gata. Oh my god, știți și de, eu aici n-am să iau și să fărâm două blocuri din sticlă. O să-mi iau, dacă am lemn, am lemn. Dar nimic, ca să iau două de astea. Asta le pun așa, ca să-mi pot pune patul. Două paturi. De așa. Și tot s-a primit frumos. Da, totuși s-a primit frumos, încep după paturi. În seria următoare de-am să vedeți cum o să fac bucătărie aici. Este foarte mult de muncă în această casă. Da, hai să punem paturile, unii de patul. Am pus patul și m-am colcat. Dar asta îmi trebuie să spun. Să pun patul ăsta. Unde este? Hai să... Nu, eu m-am blocat între sticlă. Oh, nu. Trebuie să faci mai înalt acoperiș. El s-a sculat prea. Și ai irosit puțină sticlă de... Nu nimic, eu sticlă mai am 11. bucăți. Da, 11 bucăți. Dar Eu le trebuie să pun aici, nu? Nu, sticla o iau. Tac. Pune patru. Punem aici. Și acolo unde... Unde am format ca să pot ieși. Hai să punem patul. Nu? Eu cred că o să închei aici video, că l-am făcut, cred că prea lung, că nu știu de cât s-a primit, că nu pot să văd. Cu voi a fost Ion, ne vedem data viitoare cu un nou video, poate tot în Minecraft. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați și să intrați pe canalul Vlogs TV, eu o să las în descriere. Cu voi a fost Ion, ne vedem data viitoare. Pa, pa!